De secunde. Nu se vede mai rar aici. De fapt, nu tai pe prima, tai pe a doua. Am înțeles. Când decupezi.
am simplificat un pic sistemul de scurgere, așa, pentru că era destul de complicat și nu ne trebuia tot. Și haideți să vedem ce a ieșit. Aici e supraplinul și aici e scurgerea direct care se duce în țeava de scurgere. Simplu și eficient. Bun, cam așa arată rezultatul final. S-a pus cauciucul adeziv dedesubt, s-a prins de blat cu șuruburile, așa, s-a fixat, s-a făcut racordul, scurgerea și cam asta este, cam asta este rezultatul final pentru fixare cuvetă de blat.